Ca subiect de bază, bineînțeles, am avut cea mai complexă infracțiune care a luat, putem spune, amploare la nivel mondial, traficul de ființe umane. A fost un aspect, sau acest fenomen pe mine m-a impresionat totdeauna. Pe acest subiect, Mariana Cenea, ofițer psiholog în cadrul Poliției de Frontieră, și-a bazat toate cele 5 romane, pornind de la cazuri concrete, de la victime ale traficului de carne vie, care au simțit pe pielea lor calvarul unei astfel de capcane. Mai mult, romanul Roșu Transfrontalier evidențiază munca dificilă, riscantă a polițistului de frontieră, uneori dusă ani de zile pentru destructurarea unei singure rețele infracționale. La doamna Mariana Cenea am găsit romanul polițist, romanul de fapt, de factură, știu, o polițistă, dar foarte reală, care ne aduce în față viața reală a frontierei. Frontiera este zona vieții cu cele mai multe lumini și umbre. Știm acest lucru toți teoretic. Am văzut filme, am văzut imagini, știu eu, despre această viață extraordinar de grea și de complexă. Victimele traficului de ființe umane, odată supuse acestui travaliu, nu cred că își mai pot reveni cât trăiesc, rămân cu o traumă, o traumă care poate se cicatrizează, dar semnele sunt vizibile tot restul vieții. Cu acest volum, Mariana Cenea a ocupat locul al doilea la concursul de romane polițiste organizat de editura Ministerului Afacerilor Interne. Poliția de Frontieră din Mehedinți a participat la concursul de carte polițistă organizat de Ministerul Afacerilor Interne în perioada 13-16 noiembrie la București, în prezența secretarului de stat Constantin Cătălin Chiper, care a fost și președintele Salonului de Carte. Cartea care a câștigat premiul 2 a fost cartea colegei noastre, comisar și ofițer psiholog, doamna Mariana Cenea. Cartea se numește Roșu Transfrontalier și surprinde într-un mod evident toate acțiunile, ca să spun așa, și trăirile care le au personajele, polițiști de frontieră, infractori, traficanți. Lansarea romanului Roșu Transfrontalier va avea loc în 12 decembrie la librăria Mihail Sadoveanu din București. Deocamdată, toate volumele semnate de ofițerul de frontieră, Mariana Cenea, sunt scoase într-un tiraj mic și nu se găsesc în librării.